Spre deosebire de celelalte internări când intram ne-ok, ca să zic așa, cum am intrat ok și am ieșit tulburat, pentru că ce mi s-a întâmplat acolo a fost de nivelul paranormalului, nu știu, din cauza bolii, habar n-am. Astăzi vreau să-ți spun cum a fost a treia internare a mea la Spitalul de Psihiatrie, cea din 2021. Am mai făcut un video aici pe canal în care am spus cum e să fii internat la Spitalul de Psihiatrie și pe atunci, adică prin 2009, situația nu arăta prea bine. Astăzi vreau să spun că situația s-a îmbunătățit în Spitalul de Psihiatrie de la acel video și am simțit nevoia să fac o actualizare la acel video pentru că nu mai reflectă realitatea. Bun, deci în 2009 a fost prima mea internare care a fost la Spitalul Socola din Iași. Am stat într-un pavilionul 2 bărbați, cred. Acum am mai fost internat în 2012 și am stat în același pavilion, iar în 2021 am stat într-un pavilion mixt, alături de pavilionul 2 bărbați. Motivația internării, ultimei mele internări, cea din 2021, a fost schimbarea tratamentului pe care îl luam, pentru că aveam un efect secundar de la medicamentele pe care le luam până atunci și acel efect secundar erau niște tulburări de vedere pe care le aveam. Rezerva în care stăteam eu avea locuri pentru 2 persoane, deci erau 2 paturi, deci eram eu și încă cineva în acea rezervă. Mai era un salon mai mare în care stăteau mai multe persoane și în acest pavilion față de celălalt din 2009, aici nu era supraveghere video. Apropo, dacă vrei să vezi poze din spital, am făcut câteva poze și le găsești pe Patreon. O să pun un link în descrierea acestui video către poze. Bun. Cum era rutina zilnică, cum era viața de zi cu zi în Spitalul de Psihiatrie, ei bine, se dădea trezirea, nu mai știu exact orele, dar în jur de 7-8. Oricum era mult prea devreme pentru mine, pentru că nu apucam să dorm suficient. Mic dejunul era pe la 9, după aia luam medicamentele de dimineață și prânzul era pe la 1 sau 2, cina pe la 5 sau 6 și din nou la 7 luam medicamentele de seară. Am ținut un jurnal pe perioada șederii mele la Spitalul de Psihiatrie și mi-am notat acolo că mic dejunul consta în pâine cu brânză topită, ceai și salam, prânzul consta în borș, piure cu salată de varză și pulpă de pui și la cină ne dădea macaroane cu brânză și gem și o felie de salam. Bineînțeles, meniul varia, nu erau exact aceleași feluri de mâncare în fiecare zi, dar ăsta este doar un exemplu. Mâncarea era bună, doar că mai trebuia puțină sare, dar asta putea să-și pună oricine. Bun, ce activități erau pe acolo, ce puteai să faci? Era un parc, puteai să ieși afară în parculețul ăla. Eu mi-am luat și un e-book reader, mi-am luat Kindle-ul și citeam cărți electronice pe el. Aveam și un telefon la mine, altul decât cel principal, ca să zic așa, că nu am știut dacă să îl iau pe ăsta mai scump pe care l-am, pentru că am zis că poate să mi-l fure cineva sau... Și mi-am luat un telefon mai vechi pe care îl mai aveam eu prin casă. Dar nu a fost problemă să-mi dispară ceva de acolo, deci totul a fost în regulă. Da, și de pe telefon mai puneam meditații, ascultam muzică de pe YouTube sau mă uitam la videoclipuri și, bineînțeles, păstram legătura cu rudele apropiate prin telefon. Tot ca activități pe acolo puteai să te mai duci la un televizor care era în sala de mese. Recunosc că nu prea m-am dus să mă uit la televizor. De altfel, nici acasă nu stau să mă uit prea mult la televizor. În rest mai vorbeam cu ceilalți pacienți și, bineînțeles, făceam vizite regulate la psiholog, la psihiatru, la analize, dacă era cazul și cam asta făceam, cam astea erau activitățile. Mi s-au făcut și niște analize la un moment dat, adică mi s-a luat sânge dimineața, foarte dimineața și era să leșim pe acolo, dar despre asta poate într-un alt episod. Totul s-a terminat cu bine, însă mi-am revenit și totul a fost ok după ce am stat puțin pe o canapea. Bun, ce mi-a plăcut acum față de precedentele internări a fost curățenia, faptul că puteai să faci un duș, că tot omul civilizat, te duceai la baie și erai singur și făceai duș ca acasă, ca să zic așa. Erau și răvețele de unică folosință, chiuvetă în cameră, era liniște noaptea, asistentele și medicii erau de treabă, aveai frigider unde puteai să-ți pui mâncare, la bucătărie era o organizare bună și într-o seară chiar am auzit și muzică din asta mai liniștitoare, un fel de meditație, așa era pusă pentru a ne liniști, pentru a putea dormi mai ușor. Și în timpul zilei se făcea dezinfectare cu o lampă UV
din nou foarte, foarte ok și din punctul ăsta de vedere. Ce aș îmbunătăți? Poate că mirosul de spital, dar asta nu e cine știe ce mare dezavantaj, te obișnuiești până la urmă. Aș pune Wi-Fi, probabil, eu am stat pe datele mobile, dar un Wi-Fi ar fi binevenit. Un fion, cred că aș pune, nu știu dacă am văzut pe acolo un fion ca să te osuci cu el. Și poate, din punctul de vedere al asistentelor sau al medicilor, poate aș îmbunătăți sau să fie mai atenți sau atente la nevoile pacienților. Poate aș zice că într-o noapte nu prea am putut să dorm, m-am dus la asistentă și mi-am cerut voie să dorm într-o altă rezervă pentru că al meu coleg de cameră sfărăia îngrozitor și nu puteam să dorm din cauza sunetului și am cerut să fiu mutat într-o rezervă alăturată și nu am fost lăsat, nu mi s-a dat voie. De fapt, aceasta a fost o mare problemă pe durata acestei internări la spitalul de psihiatrie din 2021 pentru că nu am putut să dorm suficient și asta a dus probabil la niște halucinații auditive și vizuale și așa mai departe și insomnii și până la urmă asta e programul de spital, te trezești la o anumită oră, ții medicamentele la o anumită oră, te culci când se culcă și ceilalți și te trezești când se trezești ceilalți. Deci, bineînțeles, puteam să mai dorm în timpul zilei, dar mi-am dat seama după aia că totul se putea rezolva cu o pereche de dopuri de urechi și nu mai auzeam nimic și aș fi putut să dorm probabil, da. Mă rog, a fost ok în cele din urmă, dar cam greu cu somnul. În concluzie, am intrat foarte ok acolo, spre deosebire de celelalte internări când intram ne-ok, ca să zic așa, intram bolnav și ieșeam ok, ca să zic așa, la celelalte internări. Acum am intrat ok și am ieșit bolnav. Da, am ieșit, nu bolnav, dar am ieșit tulburat, pentru că ce mi s-a întâmplat acolo a fost de nivelul paranormalului, nu știu pe cine sau pe ce să pun toată acea experiență, din cauza bolii, habar n-am. Dar important e că acum sunt bine, că până la urmă și timpul ăsta are un rol în vindecare și dacă trece și reziști în timpul ăsta, până la urmă nu că te vindeci, dar revii pe linia de plutire, ca să spun așa, ești ok cât de cât. Poți funcționa în societate, cum s-ar exprima medicii, da. Deci răspunsul la întrebarea cum e să fii internat la spitalul de psihiatrie este depinde. Nu-mi place nici mie răspunsul ăsta, dar depinde de locul în care ești internat, de timpul. Vezi că în 2009 era mai nasol, acum a fost mai bine. Pentru mine, ce-i drept, am fost internat într-un pavilion separat, adică altul decât cel din 2009 și 2012, dar probabil și asta a contat, pentru că ăsta era, cred că era proaspăt renovat și era mult mai ok decât ce am văzut în 2009 în celălalt pavilion. Dacă și tu ai fost internat în spitalul de psihiatrie sau ai o rudă care a fost internată în spitalul de psihiatrie, lasă-mi un comentariu și scriem cum e să fii internat tu acolo sau cum a fost experiența pentru cei apropiați ție. Nu uita de Patreon, pun acolo poze din spital mai multe și hai și cu un like pentru acest video dacă ți-a plăcut și vrei să mai fac videouri asemănătoare. Gânduri bune, prieten bun și ne vedem data viitoare. Pa, pa!